peste 5 milioane de euro. Atât cheltuiesc românii în medie, în fiecare zi, pentru cumpărăturile online. Și mă refer doar la produsele fizice, palpabile, nu la plată de facturi la utilități, nu la servicii, nu la plata biletelor de avion, vacanțe, ori călătorii, ori plata biletelor la spectacole. Dacă le-am adăugat și pe acestea, atunci unde majoritatea plăților se fac online prin card, atunci creșterile ar fi semnificativ mai mari. Mai ales că în primele 3 trimestre ale anului, deci în primele 9 luni, plata online prin card a crescut cu aproape 60% față de aceeași perioadă a anului trecut. Dar nu vorbim despre creșteri doar la nivelul plăților online prin card. Comerțul online românesc, în ansamblul lui, a crescut semnificativ în 2016 comparativ cu 2015. Ce s-a întâmplat anul acesta, cum a evoluat piața, care sunt tendințele și care sunt perspectivele de viitor, evident și care sunt problemele cu care ne confruntăm, despre toate vom vorbi în cele ce urmează. Sunt Andrei Radu și vă prezint sinteza pieței de e-commerce din România. Dacă ne raportăm doar la plățile online prin card, cifrele arată o creștere semnificativă, cu aproape 60% în ceea ce privește volumul tranzacționat prin card în primele 9 luni ale acestui an, comparativ cu aceeași perioadă a anului trecut. Potrivit estimărilor Romcard, peste 434 de milioane de euro au fost procesate în primele 3 trimestre ale anului 2016 și mă refer exclusiv la plăți online prin card în sistemul 3D Secure, și ne apropiem de o cifră ca bilanț al anului 2016 de aproximativ 600 de milioane de euro, la care se adaugă alte 170 de milioane de euro procesate prin Netopia MobilePay. Cred că, într-adevăr, salturile în ceea ce privește creșterea numărului de tranzacții online vin dintr-o experiență cumulativă din ce în ce mai pozitivă a clientului, deci a deținătorului de card, care cred că a căpătat mult mai multă încredere în a face aceste tranzacții și a plăti cu cardul. Trebuie ținut cont însă că majoritatea tranzacțiilor generate de cardurile românești au loc la comercianți din străinătate, îndeoseb pentru vacanțe, călătorii, bilete de avion, dar și pe site-urile de tip adult sau de gambling. Totuși, îmbucurător este că clasamentul categoriilor de produse și servicii din comerțul online românesc, generat efectiv la magazinele online românești, anul acesta a cunoscut o schimbare majoră. Pe locul al 2-lea în clasament a intrat pentru prima oară retail-ul diversificat. În ceea ce privește plățile pe site-urile internaționale, topul, să zic, preferințelor rămâne pe locul 1 companiile aeriene, apoi agențiile de turism și, în al treilea rând, servicii de advertising. Deci știm despre ce vorbim, marii giganți. În ceea ce privește magazinele online din România, se observă că utilitățile continuă să rămână pe primul loc cu vreo 25% din plăți. În al doilea rând însă observăm pe locul 2 magazinele de retail diversificat și aici vorbesc de magazine gen EMAG, Fashion Days, Paravion, deci genul acesta de firme. Și în al treilea rând serviciile telecom. Anul trecut retail-ul diversificat nu era în top 3. Lăsând la o parte plățile online prin card, să vedem ce cred principalii jucători despre creșterile de piață în ansamblul ei. Unii sunt mai moderați, considerând că piața a crescut în același ritm cu care ne-am obișnuit în ultimii ani, respectiv aproximativ 25%. Alții au simțit în propriile companii creșteri de peste 40%, iar cei mai optimiști vorbesc despre procente de peste 50%. S-a continuat o tendință de creștere în jur de 25% an la an, ceea ce, evident, față de alte piețe este extraordinar de mult. Pe de altă parte, e-commerce-ul românesc rămâne ca și procent din totalul retail-ului pe unul dintre cele mai mici locuri, mai joase locuri din Uniunea Europeană. Este clar, piața de e-commerce se dezvoltă, crește în medie cu 20%, cred eu că se va întâmpla anul ăsta, până în 30%. Probabil 20-25%. La final de an vom vedea, vom trage linie și vom afla. 2016 cred că e un an mult mai bun decât 2015, cu creștere de peste 40% și tendința asta se va păstra și la anul.
Anul 2016 este deci indiscutabil mai bun decât anul 2015. Dar care au fost factorii care au contribuit la acest succes, la această creștere semnificativă în 2016? Ni spune Dorin Boierescu, CEO To Performant. Schimbările care s-au produs anul ăsta, și anume scăderea TVA-ului, scăderea prețurilor la destul de multe produse și servicii, la categorii de produse și servicii, au scăzut prețurile semnificativ, au crescut salariile. Și în România, pe primele 6 luni, consumul a crescut cu aproape 20%. Așadar, creșterile salariale, scăderea TVA-ului, scăderea prețurilor, toate au condus către creșterea consumului și acest lucru evident s-a reflectat și în comerțul online. Dar ce se întâmplă într-o economie ca a României, care este bazată mai degrabă pe consum și nu pe producție? Ne duce cu gândul această situație din anul 2016 la scenariul înainte de 2008, anul crizei economice? Oare se poate repeta același scenariu? Da. Și aici, fără să fac politică, îndrum pe toată lumea să meargă la vot și să se uite foarte atent pe ce pun ștampila. Pentru că este foarte important. Atâta timp cât n-ar conta lucrul ăsta, m-aș duce undeva și aș trăi, uite, în arealurile astea create de voi cu GP, cu oameni deștepți, smart. Dar uite că ne lovește totdeauna acești oameni și acești parlamentari, uite, în momentul de față, care vin cu promisiuni electorale, cu scăderi de taxe, cu măriri de pensii și așa mai departe. Frame-ul, dacă ne uităm la el, este exact ca cel dinainte de 2008. Când ni se spunea foarte clar, stați liniștiți, criza n-ajunge în România, noi n-avem cum să fim atinși. Nu, vom fi atinși, iar lucrurile pe care le facem acolo, nu știu ce guvern care va veni după aceste alegeri le va putea pune într-un buget și într-o execuție bugetară. Este foarte important. Ceea ce se întâmplă acum este o crimă, efectiv. Nu vom face politică la GPEC, dar nici nu trebuie să ignorăm scenariul extrem de asemănător cu cel de dinainte de 2008. Să fim deci precauți. Întorcându-ne la piața de e-commerce, anul trecut a adus un bilanț de aproximativ 1,3-1,4 miliarde de euro. Să vedem ce cred principalii jucători pentru finalul anului 2016. Ne îndreptăm la o piață de 2 miliarde, probabil cu o marjă de 100 de milioane de euro. Deci chiar dacă poate 2 miliarde nu va fi atins pe deplin, dar oricum e o piață de aproape 2 miliarde de euro în 2016, în estimarea mea. Veștile sunt îmbucurătoare. Ne îndreptăm vertiginos către pragul de 2 miliarde de euro în e-tail-ul românesc. Și atenție, vorbesc din nou doar despre produsele fizice, tangibile, pe care le comercializează magazinele online românești. Să vedem însă și care este trendul anului 2016 la care ar trebui să fie atente magazinele online din România. Trendurile specifice pentru anul în curs, notabile, ar fi, pe de-o parte, cele legate de mobile, migrarea masivă către mobile. Anul acesta, mulți e-taileri, dar și mulți publisher online au raportat cifre semnificativ mai mari pe mobile decât pe desktop. Mobile este cuvântul de ordine al anului 2016, iar trendul se va amplifica tot mai mult în viitorul apropiat. Încă de la sfârșitul anului trecut, majoritatea retailerilor online autohtoni au raportat creșteri semnificative de trafic în ceea ce privește device-urile mobile pe propriile site-uri. Evident, trendul se va păstra și în 2017 și în 2018, dar câteva cifre extrem de interesante în acest sens ne oferă Dan Vârtopeanu, managing partner la Breeze Mobile. Marii jucători anunță deja de anul trecut că au depășit ca trafic mobilul față de desktop, deci au mai mulți utilizatori care vin de pe mobil decât din desktop. Numărul comenzilor începe și el să recupereze. Anul trecut era undeva între 25 și 30%, anul acesta se duce între 35-40%, iar perspectiva nu e decât spre peste 50%. Consumatorii români navighează și chiar cumpără din ce în ce mai mult de pe device-uri mobile. Sunt însă pregătite magazinele online să răspundă acestui trend nou, acestui trend de mobile? Dan Vârtopeanu este membru în juriu al competiției magazinelor online GPEC de 2 ani de zile și a avut ocazia să analizeze până acum peste 200 de magazine online. Să vedem la ce concluzie a ajuns. Clar, o evoluție pozitivă, interesul a crescut. Dacă anul trecut undeva 10-15% din magazinele jurizate nu aveau o versiune de mobil, anul acesta cred că am găsit un singur caz. Așadar, magazinele online românești sunt în pas cu tehnologia și acordă atenția cuvenită adaptării la device-urile mobile. Totuși, mai au mici probleme de optimizări.
Sunt încă multe site-uri care au o temă de mobil insuficient optimizată ca dimensiuni, ca număr de scripturi apelate, adică gradul de încărcare e mai lung. Ok, suntem fericiți că suntem în România și internetul e într-adevăr de mare viteză. Am fost recent în Germania și a fost cumplit să navighez de acolo, dar dacă au situația în care utilizatorul nu are o viteză mare, o să aibă o problemă. Deci aici aș spune că e pe primul loc unde se pot face îmbunătățiri. Schimbând registrul, de curând s-a încheiat mult așteptatul Black Friday, care a adus retailerilor autohtoni creșteri considerabile în vânzări, chiar dacă există voci care spun că conceptul de Black Friday s-a diluat. De pildă, doar liderul de piață EMAG a vândut într-o singură zi de peste 64 de milioane de euro, cu 20 de milioane de euro mai mult decât Black Friday 2015. Așadar, s-a diluat sau nu conceptul de Black Friday? Să vedem. Răspunsul este unul pe care toată lumea îl cunoaște, dar nimeni nu-l atinge, nu-l spune pe față. Black Friday-ul funcționează. Campania de tip Black Friday, că o numești oricum ar fi, funcționează. Ce este surprinzător, într-adevăr, este un, să zicem, probabil, nu acum, dar în anii viitor, va fi ca un bulgăre care ne va ajunge din urmă, este faptul că al nostru client va cumpăra numai dacă va simți acel Black Friday. Dar atenție, pot spune că diferența dintre Evomag la nivelul de campanie pornită versus Evomag fără nicio campanie, doar campanii punctuale pe categorii, fără o umbrelă, este de 30-40% în vânzări. Nu cred că se diluează, după cum știți, noi avem 4 astfel de evenimente pe parcursul unui an. E un eveniment care prinde bine la public, tocmai de aceea îl și facem, încurajăm cumva consumul, care în România pentru moment îl considerăm că este strict de nevoie, nu neapărat datorită voinței de a schimba, de a evolua odată cu tehnologia. Iar pentru a nu lăsa consumatorul să aștepte acele câteva zile pe an, încercăm să îl facem de mai multe ori pe parcursul unui an. Din punctul meu de vedere, cred că asistăm la, nu știu, o exagerare a acestui fenomen numit Black Friday, care ascunde în spate o ușoară disperare. Ascunde în spatele acestui Black Friday non-stop, se ascunde captarea atenției din ce în ce mai mult a utilizatorului. Păi diminuează un pic conceptul, îl ducem un pic în derizoriu, folosindu-l așa de prea multe ori, devine un fel de break news pe televiziunile românești, orice accident minor sau mai mare, nici nu mai știi când e mai mare sau e mai mic, totul e dus în derizoriu. Break news ai tot timpul. Eu cred că nu mai trebuie să ne gândim, ok, Black Friday este un fenomen, el ar trebui să fie într-o zi, de aici am pornit Black Friday 1, 2, 3, 4, dar până la urmă mesajul este că dăm ceva cu discount. Iar lucrul ăsta cred că trebuie să ne învățăm cu el, pentru că este deja o modalitate de comunicare și marketing care în Europa, dacă te duci în fiecare zi, vezi ceva cu discount. Îți povesteam că fiul meu în Londra zice, am vrut să mănânc un hamburger și m-am dus, am căutat cu disperare cel mai ieftin. Când am ajuns 50% off și costa 6 pounds. Păi înseamnă la 100% era 12 pounds, zice, imposibil. Deci totul e o chestie de marketing, de percepție care se transmite către cumpărător. Probabil că există într-adevăr riscul de diluare al conceptului de Black Friday și probabil că ai noștri consumatori vor fi obișnuiți din ce în ce mai mult să cumpere doar atunci când văd semnul de discount în dreptul produselor. Însă, pe de altă parte, pe lângă faptul că Black Friday încurajează comerțul electronic și promovează industria, mai are și un alt rol major în e-commerce-ul românesc. Să vedem care este acesta. Nu te gândi la cifre extraordinare din marfa vândută și așa mai departe. Nu. Câștigul e următorul. Că am stat și eu în 4 ani de zile, tragi niște concluzii și îmi dau seama că totul există o creștere în această perioadă de 20-30, iată, se discută acum de 50% și chiar peste, și va rămâne la fel pentru anul următor. Și am observat-o în 2016, la începutul 2016, că după ce s-a terminat Black Friday, totul a rămas acolo. Deci ai un câștig pe un termen mai lung, pe tot anul respectiv. Iată, magazinele vând marfă
peste 30%, noi curieratele la fel cărăm această marcă. Așadar, volumele de vânzări de Black Friday cresc și după aia se păstrează la același nivel în perioada imediat următoare, ceea ce este îmbucurător pentru industrie. Trebuie avut însă în vedere și faptul că majoritatea comercianților raportează creșterile de Black Friday ținând cont doar de numărul de comenzi primite, nu și de cele finalizate la ușă. Să vedem despre ce este vorba. Mică problemă cu analiza statistică pe Black Friday a fost că majoritatea magazinelor online, pe bună dreptate, și-au indicat sau au publicat informații despre numărul total de comenzi finalizate, dar știm bine că în Black Friday o rată mai mare de nefinalizarea comenzilor cu livrări și deci până la acel moment către clienți, din motive de lipsă de stoc, din alte motive, din motive de întârziere și așa mai departe. Deci există în mod inerent o pierdere procentuală mai mare decât în celelalte perioade ale anului. Că este vorba de Black Friday sau de orice altă zi obișnuită din an, haideți să vedem ce au cumpărat românii în 2016, care este topul categoriilor de produse cel mai bine vândute în e-commerce-ul românesc. În principal electrocasnice și partea de tehnologie, partea de smart, tablete, telefoane, laptopuri, chiar și televizoare de ultimă generație, Smart Ultra HD. Torează destul de mult unor categorii de genul cosmeticelor și parfumurilor. Parfumurile se vând foarte bine și cosmeticele în general, toate produsele de beauty cresc. Au crescut foarte mult și categoria de home and deco. Bineînțeles, pe lângă categoriile tradiționale, care sunt ITNC-ul și fashion-ul, la care se mai adaugă produsele pentru copii, care au crescut și ele foarte bine. Topul celor mai bine vândute categorii de produse în 2016 nu s-a schimbat foarte mult față de anul trecut. Sunt însă în trend categoriile de home and deco, beauty și segmentul auto, care ia din ce în ce mai mare amploare. Însă, lăsând la o parte tipul de produs achiziționat, îmbucurător este că pentru prima oară provincia a depășit Bucureștiul la nivel de achiziții online. Cel puțin asta se întâmplă în cazul Evomag. Să vedem. Avem două direcții foarte importante. Unu, pe partea de corporate, deci persoanele juridice, nu avem o creștere, avem un break-even față de anul trecut, dar ce putem observa este că de la începutul anului până în acest moment avem creștere între 35 și 51% pentru retail, persoanele fizice. Și preponderent, dacă anul trecut am avut 60% în București, 40% în țară, anul acesta avem 60% vânzări în țară și 40% în București. Pe de altă parte, tot mai mulți români din provincie aleg să plece peste hotare, fapt care creează dificultăți îndeoseb companiilor de curierat, dar și magazinelor online care se confruntă cu o lipsă acută de resursă umană. Este zi de zi problema asta a forței de muncă. De ce se întâmplă ea? Păi, în primul rând, pentru că, nu știu, tinerii din ziua de astăzi s-au speriat foarte tare de bacalaureat și de ce urmează. Îl văd ca pe un lucru în care acolo te duci 40-50% iau și restul nu și iau examenul. Și singura lor portiță de ieșire, supapă, este de a pleca afară. Trebuie să vă spun că anul trecut, în 2015, România a pierdut 2 orașe medii. Odată din cauza sporului negativ de natalitate și în al doilea și principalul lucru e că au plecat foarte mulți. Resursa umană este o problemă generalizată la nivel de industrie. Asta pe lângă resursa financiară care dă bătăi de cap magazinelor online și antreprenorilor români. Principalele probleme în acest moment sunt, una dintre ele cea mai importantă, zic eu, este gestionarea resurselor interne. Prin resurse interne mă refer și la resurse materiale, cum ar fi bugetele de marketing, care în România sunt mici, nu sunt deloc mari, dar și resurse umane, lipsa de specialiști în zonă, mai ales în domeniul marketingului online. Sunt resurse alocate către diverse alte departamente, mai puțin către divizia de online a unui site de e-commerce, a unui magazin online. Un subiect hot pentru piața de e-commerce, dar mai ales pentru ownerii magazinelor online de top, este marketplace-ul. Tot mai mulți owneri se gândesc să-și dezvolte propriul marketplace, având în vedere că beneficiază deja de un trafic relevant și de un brand cunoscut în mintea consumatorilor.
Dacă ne uităm în acest moment, veritabil marketplace, există unul singur, restul nu există. O să fim fair, nu există un alt marketplace în România. Deci, întrebarea dacă există nevoia de a fi încă un marketplace sau un marketplace care într-adevăr să existe, mie mi se pare o oportunitate foarte mare. Avem un brand recunoscut, puternic, tradițional, o companie de familie care își păstrează acest core business destul de aproape de client. Considerăm că această încredere pe care am câștigat-o în 11 ani de activitate poate să vândă produsele foarte bine printr-un marketplace. Pe de altă parte, există încă magazine online reticente la a vinde prin intermediul unui marketplace. Asta pentru că se tem că informațiile sensibile despre businessul lor ajung în mâinile deținătorului marketplace-ului și le este teamă ca aceste informații să nu fie folosite în așa fel încât ei să fie excluși din marketplace, așa cum s-a întâmplat în cazul Amazon. Să vedem în schimb care ar fi soluția, să zicem, cea mai potrivită variantă pentru un marketplace neutru în piața românească de e-commerce. Probabil că o soluție teoretică ar fi ca să apară acele marketplace-uri care nu au propriile produse. Dacă vrei un fel de Uber sau Airbnb al marketplace-ului e-commerce, în care cel care dezvoltă un marketplace să nu fie în același timp și un comerciant. Vestea bună este că vorbim în sfârșit despre o profesionalizare a industriei. Ne îndreptăm cu pași siguri către maturizarea pieței românești de e-commerce, iar magazinele online sunt mult mai bine pregătite și mult mai bine ancorate în realitate. De exemplu, dacă acum 3-4 ani de zile încă existau site-uri care credeau că vor investi 3.000 de euro în afacerea lor online și vor vinde produse de 500.000 de euro într-un an, acest lucru nu se mai întâmplă acum. Că vorbim de startup-uri, fie că vorbim de companii mari care se mută pur și simplu pe online, au început să o facă mai bine. Au început să o facă cu mai multă competență, discută înainte cu consultanți, din ce înțeleg. Atrag oameni care au experiență în e-commerce. A început să fie un pool de oameni cu experiență bună în e-commerce, după eforturile multor oameni din piață, inclusiv al vostru. Parcă avem așa cu cine să discutăm acum, când vorbim cu un client, față de acum 2 ani, nu mai zic de acum 5 ani. Acum se vede că vorbim cu oameni care știu despre ce e vorba, care au experiență. Semnele sunt foarte bune. Eu cred că este primul an în care discuția cu magazine online a crescut semnificativ ca nivel de înțelegere, ca nivel al investițiilor pe care le fac, ca nivel al return-ului la care se așteaptă. Adică dacă în 2012 îmi fac și eu un site cu 3.000 de euro și mă aștept să vând de 500.000 de euro pe an, acum știu că trebuie să investesc mult și am niște așteptări realiste, deși companiile, pe de-o parte, au învățat, dar și clienții. Cred că e foarte important și asta. Avem un istoric bun de e-commerce în rândul consumatorilor finali.